Filmăm live din Night Trip. Așa. Eu cu... Nu, cu lumina ta văd. Fără lumina ta e degeaba. Urcăm așa ușurel. Eu merg cu camera deschisă. Super tare. Ia-o în față tu, Alex. Uite, aici suntem pe o creastă. Un soi de creastă faină. Wow, ce tare e! Jur că e tare. Hai să luminez, să văd dacă se prinde ceva. Bă, voi vedeți stelele? Care le văd și eu. Așa, uite-l pe Alex. Ia, luminează în jos, așa, pe stâncă, ok? Și acolo unde e luminița aia acolo, alea 3 luminițe sunt torțele. Super. Da! Luați-o tot înainte până la stâncă. Ia luminează, uite ce fain se vede, incredibil. Fain se vede vârful ăla. Uite aici, dar nu vezi nimic cu asta. Da, nu are night shot.